Noua școală verde din Ghiroda este cu un pas mai aproape de finanțare, transmite primarul comunei Ghiroda, Ionut Stănușoiu. Ieri a fost făcută publică lista intermediară a proiectelor selectate în cadrul apelului PNRR, construire și dezvoltare unei rețele pilot de școli verzi. Ghiroda se află pe locul 13 pe această listă dintr-un număr de 227 UAT-uri care au solicitat finanțare cu un punctaj de 94,5 din 100 de puncte. Proiectul, depus în luna iulie a anului trecut, are ca scop construirea și dezvoltarea unei rețele pilot de școli verzi. Școala va fi situată în zona de după poda Ghirodei, unde se înregistrează o creștere demografică accelerată în apropierea bazinului de înot și a viitorului campus al Universității de Medicină și Farmacie Victor Babeș. Prin această cerere de finanțare a fost solicitată suma de peste 85 de milioane de lei, din care aproximativ 8 milioane de euro sunt cheltuieli eligibile finanțate din fonduri europene. Această sumă va asigura construirea unei școli la standarde înalte de eficiență energetică, cu utilizarea maximă a luminii naturale și a ventilației, cu posibilitatea de reducerea costurilor de funcționare cu până la 40%. Școala Verde este un proiect ambițios care vizează producerea de schimbări reale prin investiții masive în educație. Astfel contribuim la modelarea unui viitor mai promițător pentru comunitatea noastră, oferind resurse și facilități educaționale de înaltă calitate care să stimuleze excelența în învățare, mai punctează primarul comunei Ghiroda.